Mm. De ce îți bate inima? Ea întreabă. Care e motivul? Să vezi și tu cum îți răspunde corpul tău. Ascultă fiecare semn, fiecare informație, că auzi, că vezi, că simți, că percepi într-un anumit fel ceva, este o informație primită din partea corpului tău. În liniște absolută primești informațiile de care tu ai nevoie. Ce răspuns primești? De ce îți bate inima tare? Ți-a mai bătut vreodată sau doar acum? Nu, așa sunt eu când sunt mai... Când ai emoții ceva? Da, când A, am... deci nu e nimic deosebit, da? Nu. Ok, rămâi liniștită, în atenție și ascultă și permite, cum am spus la început, corpului tău să-și deschidă câmpurile și să transmită toată informația pe care tu ești pregătită în acum și aici să o înțelegi, să o transformi astfel încât să-ți redobândești toată energia, toată puterea și să fii liberă și creatoare așa cum ai plecat din sursă. O cauți, o identifici, îi ceri acceptul să lucrăm cu ea și pentru ea, Amalia, și ne spui cum o percepe Valentina. Un mic poduleț improvizat din niște lemne peste un râu mare, e genul o baltă. Da, spală niște pantaloni scurți bărbătești. Freacă foarte intens cu un prosop pe ei și e foarte în gardă. O percep foarte obosită, o percep... Văd că a spălat foarte multe rufe și văd că îmi dă senzația că a făcut insolație, transpiră foarte mult, se sufocă, e sete, e obosită, și la un moment dat o văd ca și când leșină, dar leșină pe partea greșită, îmi vine să spun, leșină pe partea cu apa și pică în apă, apa destul de adâncă, ceea ce e mai ciudat e că apa e plină de aligatori. Și sfârșește acolo? Da. Câtă viață este asta? Precedenta. Câtă energie avea înainte să cadă în apă? 83. Câtă energie are acum aici? 54. Câte vieți a avut pe teren? 54. Tot 54? Câtă energie asflătuiare, nu? Da, la fel mi-arată. De unde a venit? Aș zice că Sirius. De ce? Nu spune încă? Cum o vezi? Cum o percepi? În apă o percep. E neputincioasă, nu? E ca și când ar sta cu capul în gura unui aligator, așa e înghețată scena. Am cremenit de frică atunci și a rămas imaginea asta în momentul ieșirii din corp, se pare. Da. Ok, ne întoarcem aici. Dar oricum pe ea, cum să spun, pe ea în mod normal am găsit-o acolo, deci acolo e prinsă. Parcă se repetă. Acum că ai spus chestia asta, e iar spală rufe și iar transpiră și iar se sufocă și iar pică. Se tot întoarce la imaginile alea de atunci, e clar. Și acolo își lasă multă energie. Hai să vedem un pic la puncte, Amalia, dacă ești de acord. Da. Să vedem, înainte să-i căutăm contractele, ea a avut accident cu mașina pe 31 decembrie 2024. Care este cauza? Trebuia să fie cumpănă de sfârșit. Trebuia să încheie contractul? Cumpănă definitorie, spune spiritul. Și cum de-a scăpat? I s-a dat prelungire. A încheiat cu cineva vreun pact? Nu, spiritul ei a făcut lucrul ăsta. Ok. Tatăl ei a murit pe 31 decembrie. Da, la fel, a fost cumpănă definitorie. Așa trebuia să moară.
Au avut înțelegere amândoi sau contractele Nu, entităților? nu. Și-au E pur spus și simplu asta, cum îi spune, o Coincidență. coincidență. Coincidență? Mhm. Mhm. Mama ei a murit acum 1 an. Era în comă. Bun, asta vedem dacă așa. Bun, hai, ardem contract, că astea sunt puncte de sănătate, trebuie să ardem contractele și prin scanare ne spui atunci și detalii, da? Să nu mai pierdem. Da. Bun. Valentina, acum te rog să chem toate entitățile din toate timpurile și spațiile când ai întâlnit, cu care ai făcut contracte, înțelegeri nebenefice cu tine, pentru tine, să vină acum în fața voastră cu toate contractele, punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate care sunt nebenefice și ți-au produs nemulțumiri și suferințe, emoții, blocaje și nu poți merge mai departe, nu-ți poți crea tu viața și așa mai departe, să vină acum în fața voastră. Și când număr până la 3, toate, absolut toate, se vor prezenta pentru că dorința ta are putere de lege în corpul tău și tu îți dovedești acum puterea. Căci tot ceea ce tu gândești și dorești se realizează, cu condiția să fii fermă. Când număr până la 3, chem toate entitățile în fața voastră. 1, 2, 3. Toate acestea vin acum, cu toate contractele. Satan, Anubis, Lucifer, Iahve și primul om a trimis doar ăsta de Matrix și a și plecat. Percep că are foarte mulți subalterni care o supraveghează, atât Satan cât și Iahve. Depărtare, minciună, nimicire, sufocare, absurditate, amăgire, osteneală, suprimare, descumpătare, Da. dispreț, dezintegrare, supunere, mântuială, asumare, singurătate și oboseală. Se tot repetă asta, da? La contractele astea. Îți imaginezi, Valentina, un foc purificator lângă tine, de frecvență corespunzătoare pentru a arde toate aceste contracte, pentru a te elibera acum, pentru totdeauna, pentru că tu ai înțeles și tu accepti să devii liberă, să-ți recuperezi toată puterea, toată energia și toată libertatea din aceste contracte de supunere în care ei au dictat pentru tine. Acum dictezi tu pentru ei. Tu ești stăpâna vieții tale și a corpului tău. Și la 3 dai comandă să ardă toate contractele pe care le-ai chemat și care au venit în focul purificator. 1, 2, 3. Acum pentru totdeauna, din scoarță în scoarță, absolut toate. Dorești să devii liberă și creatoare, să-ți recuperezi puterea. Da. A mai rămas cineva, Maria? Nu. Botez, cununii, Au tot ce a specificat. botezat, tot s-a specificat. Da. Linia de potențial de suferință. De ce? Stai așa că n-am scanat-o, scuze. Stai că m-am pierdut în imaginea naturii. Da, am făcut camera de lucru și Ai mai făcut bine. camera. Ai și făcut-o, cum mai auzit. Rapid. Așa. Deci suntem la arsul contractelor. Ziceam dacă au plecat toți, dacă s-au Da. ars toate. Și acum trebuie să-i faci o scanare ca să
Să vedem ce i-au lăsat și după aceea mai avem și emoțiile și după aia. Da. E... Ai văzut cum sunt chestiile alea enervante de tobe? Alea de Bețele țiui alea? așa. Nu bețe, capacele alea. Te dai în ele cu De bețele. lovești una de alta. Exact. Aha. Capace din alea are la toți centrii energetici puse. Wow. Care îi face zgomot, Pe Exact, pe peste Vălei. tot. Aha. Și la cap, și sub picioare, și la mâini, și în coate, și pe umeri, și chakra asta, cum îi spune, rădăcină, plex solar, sacrală, inimă, gât, pe peste tot, și față și spate. Deci numai căpăcele din astea are peste tot. De aici și senzația că nu se poate concentra. În subtil câteodată asta îi provoacă foarte mult zgomot. În fizic cu siguranță îi provoacă țiuit în ureche și clara asta cum îi spune, Surzenie. Surzenie? Surzenie. Aha. Ea simte deja că are acolo ceva spart. Eu n-aș zice că e spart, dar nici mult nu mai are. Ok. Asta îi dă și o împiedică și la... Bine, spiritul meu scoate în timp ce povestesc. Asta o împiedică foarte mult să se conecteze cu sursa. În momentul în care ea are tendința de a lucra energetic, își pune foarte multă energie asta care o mai are în interiorul ei, în picioare, fluxurile, parcă ar vrea să ducă prin picioare, prin cap. Asta a început să simtă noaptea, că umblă. Vibrații, ia vezi vibrațiile alea pe care le are. Astea Asta sunt. e? Bun. Ce Îi mai percep foarte multe, tot datorită capacelor ăstora, parcă cu cât încearcă să se curețe, cu atât le scoate puțin la suprafață, dar nu pot să treacă de capacele astea. Da. De acolo și senzația asta de grăsime extra. De fapt, grăsimea asta este și un fel de autoprotecție. Atenuarea zgomotului, cred că. Corect, se protejează de zgomot. Da. De aici și senzația că tot timpul trebuie să stea departe de familie, departe de persoanele dragi, departe de proiectele care îi sunt dragi. Le percepe ca gălăgioase toate. Corect, de acolo și amorțeala mâinilor. Cine a pus programul ăsta, Amalia? Scuze. Lucifer și cu Satan. Da, scoatem tot, transformăm, topim, dizolvăm, ardem în focul purificator. Da. Și mai are o chestie, nu-și ascultă intuiția, și ascultă mai mult rațiunea. Păi putea, în condițiile astea de zgomot și de... Ziceai ceva de mâini, că la mâini are? De acolo îi amorțez, tot de-astea are. Tot de-astea are. Și de acolo îi amorțez mâinile, de acolo senzația de amorțeala mâinilor, a degetelor, mâncărimile între încheietura mâinii și cot. Percep foarte multe, dar foarte multe smocuri de paraziți astrali, parcă ar fi căpușe, zeci de căpușe, zeci de căpușe în smocuri. Lipoamele alea de grăsime? Pe tot corpul ei le văd, dar predominant spate, burtă, sub sâni, gât, ceafă, picioare chiar, abdomen, deci pe peste tot are. Sunt apărute în fizic deja sub formă de lipoame de grăsime? Sau? Cu siguranță trebuie să fie și în fizic, că sunt smocurile prea mari și prea negre. Astea ce sunt? Dacă citești? Paraziți astral sunt ăștia. Da, s-au cuibărit acolo, da. Scoatem tot. La ochi văd foarte mult refuz. Ochi de jur împrejurul ochiului, foarte mult refuz. Dar foarte mult refuz. Exact așa scrie, nu pot să... Parcă refuză și dacă îi se propune o oportunitate, cum să spun, parcă din start
din start nu-i convine, îi găsește numai părți negative, o refuză. La noi e o expresie, gică contra. Da, sau cănuță om sucit. Sau că nu ți-o om sucit, da, orice îi spune, da. Dar sigur că comportamentul e dat de contracte, după cum știm, Clar, să se înțeleagă. Da, la spate. Îmi vine să zic că are coloana făcută praf. De nivelări foarte multe. Coloană strâmbă, denivelată, turtită, mâncată, scuturată îmi vine să zic, alterată iar îmi vine să zic. E ca și când măduva coloanei vertebrale este foarte suprimată, zic bine? Da. Și e ca și când îi împiedică foarte mult mobilitatea, o împiedică să se odihnească. Sigur îi oferă și durere în fizic, Da. dar sigur îi oferă și disconfort. E așa o chestie, o durere surdă, îmi vine să spun. Nici nu mor, nici nu trăiești. Doar îți creează nervi, îți creează furie, îți creează frustrare, neputință și ți le amplifică înzecit pe astea. Da. Dar și la coccis percep că are un implant în formă de muzicuță. Parcă îi dereglează, deci pe lângă faptul că îi dereglează coloana toată, muzicuța asta, îi afectează și rinichii. Și percep că totodată i-a afectat toate alegerile care le-a avut în viață. Emană un câmp foarte acid în momentul în care mă apropii de muzicuța asta să o scot. Parcă, cum să spun, parcă ai văzut secreția aia secretată de furnici? Cu F parcă se numește. Aia de te ustură ochii, gen o țețită așa. Aceeași chestie o percepe. Da, și cu siguranță și ei s-a părut, ori că a transpirat și s-a părut că miroase o tentă spre oțet, ori că s-a trezit în miros de oțet, dar clar e de la muzicuța asta. Da. Scoatem. Ia. 3 avorturi percep că i-am scos-o. 3 avorturi percep că îi scoate. Îi mai scoate un implant din 3 avorturi îi scoate, îi curăță. Da. Între timp m-am dus, are ca un fel de scoică în ficat, în bilă și în pancreas, cât o scoică, care se deschide și se închide, se deschide și se închide. Cum să spun, în momentul în care s-a deschis, percep foarte mult că toate undele de formă care le conține ficatul, bila și pancreasul, e ca și când ea le curăță, s-a deschis scoicile astea, le preia instant în subconștientul colectiv și le închide, știi? Adică parcă își reface stocul. A pierdut pe o parte, bagă pe partea altă, a pierdut pe o parte, bagă pe partea altă. Adică ea se cam încarcă așa, a? Da. E ca și când sunt magnetice scoicile astea și cu siguranță a văzut. A lucrat pe o traumă, la o perioadă a găsit din nou. A lucrat pe una, la o perioadă a găsit din nou. Exact așa s-a întâmplat. Totodată tot scoicile astea de aici au împiedicat-o să-și dezvolte sinapsele neuronale. E ca și când sinapsa vrea să se încarce, dar magnetismul ăsta o dădea înapoi. De acolo și confuzie, de acolo și momente când uita, de acolo și senzația asta că viața ei e supraaglomerată, dar de multe ori o percep că se întreabă
seara când ajungi acasă, băi, sunt foarte obosit, am făcut foarte multă treabă, de aia să mă gândesc ce am făcut și de fapt constată că a făcut niște lucruri foarte simple. Picioare. A avut niște entități prinse de picioare. Le-a scos? Le-a scos, dar au rămas amprentele de ambele picioare. Mai exact, de stângul a avut 2 prinse și de dreptul a avut 3 prinse. A ajutat-o cineva să le scoată sau le-a scos singură? Nu, singură, a făcut declic vibrațional. Pentru că ea a mai făcut ceva acum un an cu o terapeută și o sesiune și vrea să știe dacă... A fost răspunsă telepata respectivă din câmpurile ei. De ce? Așa îmi spune spiritul ei. Nu era ce trebuia ca să intre în câmpurile ei și i-a provocat șoc. Adică e, cum să spun, e ca și când s-a apropiat, nu vrea să-mi spună mai multe, dar parcă a scurt-circuitat-o și respectiva a ieșit. Nu știu. Și tot ce a făcut n-a ajutat-o cu nimica? Dar nu a făcut. N-a făcut? Nu tot ce a făcut, n-a făcut. Ea a intrat în câmpuri, dar spiritul ei a zis stop, nu e ce trebuie. Respectiva a insistat, a fost avertizată să iasă, că nu îi se permite să lucreze, a insistat să-i lucreze și mi-arată spiritul cum i-a dat un șoc, o undă, cam cum ar veni ca și când a fulgerat-o, știi? Cui? Valentinei sau Valentina ei? Spiritul Valentinei, telepatei. Telepatei, am înțeles. Deci telepata nu i-a lucrat. Dacă îi spune că i-a lucrat, minte. Percep mai degrabă că telepata s-a traumatizat. Dar crezi că telepata a perceput chestia asta sau a lucrat așa în beznă? Garantat n-avea cum să nu perceapă. O percep foarte șocată pe telepată, o percep foarte... E ca și când a zguduit-o ceva foarte tare și n-a înțeles despre ce e vorba. Deci telepata asta clar în sesiunea respectivă nu i-a lucrat. Și dacă ea zice că i-a lucrat, a dat în gură doar cât să-i treacă timpul, dar nu i-a lucrat. A speriat-o prea tare. Pentru că n-a fost entitatea, a fost spiritul ei care a făcut lucrul ăsta. Și ea n-a înțeles, da, telepata, ce s-a întâmplat? Ba, eu cred că a înțeles destul de bine și spiritul îmi spune că a înțeles destul de bine. Tocmai de aceea nici nu i-a lucrat. N-a continuat să-i lucreze. Și a tăiat cordonul cu ea, cel puțin? Și a rămas conectată cu ea? O a mai influențat-o? Nu-i percep deci nu s-a fi conectat. Probabil că nici nu s-a conectat, dacă... Nu-i percep cordon cu ea. E ca și când spiritul ei îmi spune că a expulzat-o total. Și nu că ar fi avut ea ceva așa, a avut foarte mare încărcătură energetică, care și încărcătura ei energetică, dacă o mai băga la ce avea ea deja încărcătură energetică, îi făcea un... cum să spun, mi-arată că o dădea peste cap. Spiritul meu îmi traduce că o dezechilibra total pe Valentina. Da. Spiritul Valentinei se pare că este vechi, este înțelept, este din dimensiune... A protejat-o, a fost cu ea, da? A fost cu ea, dar spune că nu-ți trebuie deșteptăciune ca să poți să-ți apere avatarul. Sunt foarte multe spirite care fac lucrul ăsta, decât că sunt puțin mai puternice respectivele telepate și nu bagă de seamă. Dar unda respectivă are, cum îi spune, se propagă în timp și e, cum să spun, e punct ochit, punct lovit. Reușesc până la urmă să acționeze în orice situație când e cazul. Spiritele. Spiritele spun exact așa. Deși se spune că atacurile entităților sunt foarte puternice și că atacurile entităților sunt destul de grave, întotdeauna să vă feriți de atacurile părților subliminale și ale spiritelor acestora.
sunt mult mai puternice și de cele mai Da? multe ori mi-arată cum îți ia picioarele, cum ar veni. Wow, mai ales când o fac în cunoștință de cauză. Când o Corect, fac cu pentru că intenție. Sau când o fac corect, din necunoaștere, din pentru prostie, că spiritele și părțile Mhm, subliminale spune că nu atacă niciodată din prostie. Atacă doar când trebuie să se apere. Când sunt în pericol și când trebuie să se apere. Tocmai de aceea zice cu siguranță, ați auzit vorba că nu este ok dacă nu te pricepi să chemi o altă parte subliminală, pentru că pe lângă faptul că poți să o distragi de la ceva foarte important, în momentul dacă vede că ai chemat-o și că nu ai ceva important de spus și că ai chemat-o doar în dorul mhm, Elii, mi-arată mhm, așa, poți să tace. mhm. Sau dacă te duci să lucrezi de la distanță pe o parte subliminală și partea subliminală nu își dă acceptul, iar mi-arată că prima dată te avertizează, după care te atacă ca să te înveți minte. Am înțeles. Te referi la părțile care sunt în apărare, ca să zic așa. Am înțeles. Ele reacționează dacă nu acceptă tipul de terapie. Ea a făcut și Reiki. Da, fusese conectată la sursa falsă destul de bine și fusese conectată la Lucifer prin Reiki. Mhm. A fost și la vrăjitoare. Acolo cu ce s-a conectat? Sau cu cine era conectat? Nu s-a conectat cu nimeni din ce nu avea contracte. Deci a fost atrasă de aceste persoane, dat fiind contractele A ei, fost ca de atrasă obicei, a fost atrasă de aceleași entități ca să mai pulseze prin alte puțin persoane. energetic. Da, e Da. clar. Așa. Bun, hai să continuăm noi și pe urmă Și la gât îi mai scoate ca un fel de colier cu o chestie tot așa rotundă care i-a acoperit chakra gâtului. Îi blochează foarte mult comunicarea. Deși vrea să vorbească de cele mai multe ori foarte mult, e ca și când o pune pe pauză. Mhm. E ca și când e nevoită să asculte, e nevoită să se supună, e nevoită să înghită, dar ea de fapt simte nevoia să dea replici. Și de la inimă îi mai scoate un fel de implant în formă de semilună. Asta înseamnă că tot timpul ea a păstrat distanța de cine iubit. Și tot timpul s-a simțit jumătate, nu s-a simțit întreagă. Da. Și îi mai scoate niște larve astrale din stomac și din... Asta cum îi spune? Intestine. Da, și mă uitam acum puțin la... S-a încercat și hibridare pe ea. S-a încercat și experimentare pe ea. De acolo percep foarte multe contractări ale uterului, ale ovarelor, ale trompelor uterine. Și mucoasa uterului eu percep puțin dezechilibrată de la soluțiile experimentărilor respective. S-a încercat și de asta, cum îi spune, ovulație forțată la ea. De acolo și îi percep ovarele foarte dezechilibrate. S-a reușit ceva, vreun hibrid? S-a reușit, dar au avut emoțional de la mamă și au fost exterminați, spune spiritul meu. Noroc că ne mai păstrăm emoționalul și nu reușesc să ne transforme în totalitate. Dar până la urmă... Parțial, spune spiritul până la urmă, ei, da. că zice că în momentul în care un hibrid respectiv are emoțional, asta înseamnă că are și începe să aibă tentă de conștiință. Se transformă în uman în următoarele vieți, ușor, ușor. În mod logic s-ar transforma și în uman, dar, cum să spun, simte în momentul când este exterminat. Da. Dacă nu mai are nimic, să-i scoatem și din emoția Maria, o rugăm să scoată tot ce a blocat, toate emoțiile unde le scoate durerea după peste tot, frica, nevoia de supraviețuire, nevoia de întoarcere, nevoia de stabilitate, nesiguranța, tristețea,
amânarea, lipsa abordării, lipsa comunicării, toleranța excesivă, indispoziția, lipsa iubirii, lipsa stimei de sine, oboseala, nevoia de odihnă îi scoate din stomac predominant pasta, îi scoate mânia din ficat, din inimă, din stomac, din pancreas, din plămân și din abdomen. Îi scoate saturația din intestine, din coloană. Îi desface niște ancore, văd, din coloană, după peste tot. Sunt foarte multe ancore cu niște cârlige care tot timpul trag, este ancorată de trecut. Da, Acum da. percep că îi le scoate pe fiecare în parte. E ca și când pentru ea trecutul ăla era stabilitate. Era, parcă își formase un scop pe baza trecutului, dar cum să spun, își formase un scop să vindece trecutul și amintirile alea. Își formase un scop pentru prezent către viitor. Îi scoate rezistența la schimbare din cap, frica de nou după peste tot, nedreptatea, comparația, vinovăția, absența, despărțirea, dilatarea, îngrășarea o scoate din picioare, din pancreas, din inimă, din vene, din mușchii spatelui și din coloana vertebrală, predominant de sub omoplați până la ceafă. Mândria și orgoliu, lăcomia și aviditate, îi le scoate din spate, din ficat, din ovare, uter și din tălpi și din genunchi. Da. Supărarea, grijile, tensiunea din cap, din ochi și din obraj. Și îmi trage cortina. Îndoială, nu știu dacă ai zis. Da, N-am zis, dar zice că nu o scoate. Trebuie să învețe să-și o tempereze, spune spiritul ei asta. Da, vrea să știe dacă a afectat-o COVID-ul. Vaccinul, pardon, nu COVID. La miros a afectat-o. Vaccinul pentru. Ea a slăbit mirosul? Ea avea deja acolo o sensibilitate, chiar o... Bineînțeles, da. O chestie. Așa. Cam atât aici, mergem mai departe. Am curățat tot. Echilibrare emisfere. O altă chestie foarte importantă, are foarte mult testosteron în ea, percep. Asta o face, cum să spun, și când vrea să-și echilibreze femininul cu masculinul, parcă tot masculinul devine predominant. Tot îmi vine să spun că este un bărbat în corp de femeie. Da. Și rațiunea o are de bărbat. A fost bărbat în multe vieți? Nu aș spune foarte multe vieți, doar că ceva de genul i s-a imprimat foarte bine în minte că un bărbat e mai puțin chinuit decât o femeie. Și e ca și când tot timpul mai bine eram bărbat, un bărbat nu suferă, un bărbat își scutură pălăria și o pune în cap și pleacă, are, ea laudă foarte mult bărbații în sinea ei. Dar în piele îi percep foarte, foarte mult de ăsta, testosteron. Testosteron, da. Adică clar și foliculii de păr sunt pe măsură pe corpul ei.
Da, e crește. Mai mult decât trebuie, zice. Pe anumite părți. Ok. Păi, da. Echilibrăm emisfera, am zis. Scoatem orice undă de formă de acolo. Curățați și linia de potențial de suferință. Are atât de multe încât nici nu mai sunt citibile. Să le scoată pe toate, că oricum nu ajută la nimic, nu? Erau conform Le-a programelor luminat și vechi. l-a destructurat. Foarte bine, că prin luminare se destructurează cu intenție, e suficient să bagi lumină și intenție, foarte bine, Valentina, și se destructurează. Așa. Să-și creeze o altă linie de potențial, să-și proiecteze, Valentina. Acum propuneți tot ce-ți dorești tu. Dar te rog, referitor la tine, nu la alții. Sănătate totală, deplină și permanentă, armonie cu oamenii, să lucrezi în domeniul în care vrei tu, să ajungi în România cum îți dorești tu, să faci ce consideri că e mai bine. Să-ți rezolvi cu casele, cu copiii, cu soțul și cu așa mai departe. Deconectare de la egregoare și conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor până își proiectează ea pe liniile astea. Noi. Aș pune mai încet. Da, o așteptăm atunci. Da. Serviciu potrivit, Valentina, că ne spuneai de intenția ta de a veni în România. Așa. Și acum să mergem la persoanele din prezent, să curățăm cordoanele cu toate persoanele și să ne uităm un pic, Amalia, că aici are niște puncte cu cei din familia ei care sunt în viață, respectiv copii în primul rând, cei doi copii măricei, dacă sunt karmici, vrea să știe, cu soțul, copiii, fratele, surorile. Toți sunt karmici, dar toți sunt karmici pe completare acum. E ca și când ai echilibrat karma cu ei. Compatibilitate cu soțul. 86. O împiedica foarte mult atât în familie cât și cu soțul contractele astea care le avea de distanță. Și o împiedica foarte mult, acum îmi spune spiritul ei, și implantul acela de semilună care îl avea. Asta o făcea să se simtă incompletă în preajma lui, adică chiar dacă era soțul în preajma lui, parcă ea tot simțea că lipsește ceva, parcă nu făcea click ceva cu el. Fata, dacă te uiți, a avut depresie, anxietate, stări de panică. Sunt cumva din altă viață sau sunt transmise Fata de la mamă? În primul rând trebuie să știe un fizic câți ani are, pentru că aici o percep destul de micuță. Fata are 30 de ani. Dar de ce e așa mică? E mică de înălțime și în realitate? Ne confirmi, Valentina, dacă e micuță? Nu. Sau n-are încredere în ea? N-are încredere în ea. Deci e pe partea subliminală, Amalia, micuță, o vezi. N-are încredere în ea, e fricoasă, e timidă, e sfioasă? Aha, e clar. Să știm de acum când apare așa, Amalia, e vorba de comportamentul ei emoțional. Exact, se comportă ca și când se comportă și arată de parcă ar avea 16 ani. Adică încă tânjește după aripa mamei, încă tânjește după protecția mamei, încă tânjește să ia mamei decizii, încă tânjește să fie copil. Nu-i căsătorită, Violeta? Valentina, scuze. Nu-i căsătorită. Acum se explică de ce. La amândoi percep copilărie incompletă. Nu știu, nu vor să-mi spună traumele, dar parcă le lipsește ceva. Parcă unul dintre părinți n-a fost acolo, parcă n-au avut suficient din ce și-au dorit ei, parcă n-au avut înțelegerea pe care și-au dorit-o ei, dar totuși, cum să spun, tot sub sânul mamei a fost mai bine, știi? Sub aripa mamei, sub fusta mamei. E ca și când
nesiguranța asta a lor de acum, parcă orică a avut o perioadă în care părinții s-au certat și au spus că se separă, se divorțează, s-or fi certat vreodată în fața lor, pentru că în permanență pe amândoi copiii văd că se uită cu mirați și tot timpul se uită în gura mamei, în gura tatălui, în gura mamei, parcă le-ar fi frică să-i piardă. Da, siguranța zilei de mâine, ca aș traduce eu. Și dacă se desparte, ei nu mai au susținere, nu mai au. Și frica de viitor aș băga-o eu la ei. Da. Așa. Sunt singuri, fără relații, deși nu sunt destul de mari, ce uite spune. Băiatul meu este foarte închis, nu pot afla nimic de la el, nu comunică. Nici aici nu comunică băiatul. Se joacă mult la jocuri pe calculator. O avea și contractele ei, lor ori avea. În spate o karmă cu alte persoane, cu alte situații. Nici nu pot să văd dacă au entități. Da. Deci clar e că nu sunt chiar în regulă. Da. Vrea să te uiți și la prietena ei, dacă, pe care a numit-o la început, dacă s-a întâlnit în altă viață cu ea, pentru că se înțeleg foarte bine. Da, au fost surori în alte vieți, mai multe, nu doar una. Oh, da, ce frumos. S-au ajutat și s-au sprijinit. E ca și când ambele erau singure la părinți, din ce îmi spune cealaltă, și e ca și când erau oarecum diferite de societate, la foarte sărace. De fapt, îmi spune exact așa, sărăcia ne-a unit. Așa e. Te unește mai mult decât bogăția în exces. Așa. Da. Familia la care se află acum are o relație cu bunica familiei respective cam ciudat, așa. Simte ceva ciudat la ea. Cam despre ce ar putea fi vorba. Bunica cum ar fi, ea a fost angajatoare tot într-o altă viață. A fost o angajatoare destul de dură în viața respectivă, văd, în care ea era un fel de menajeră, să spun așa, o menajeră nocturnă, am auzit. Dar cum să spun, era doar dură la fațadă, pentru că în duritatea ei percep femeia respectivă că, cum să spun, avea mai multe pretenții de la ea. Tot așa, a luat-o dintr-un mediu foarte sărac pe Valentina și e ca și când, cu cât era mai dură, cu atât avea pretenție ca ea să devină și mai stabilă pe picioarele ei, ca să învețe bine meserie și să prindă post bun. Știi? Deci i-a fost de folos. Ei dorea binele, dar comportamentul ei era unul mai rece, așa, era exigentă, ca să zicem așa. Era exigentă, dar nu rece. Dar nu rece. Exigentă, dar nu rece. Adică și la ora actuală nu o percep o femeie rea, o percep o femeie puțin pretențioasă, aș spune eu, dar nu în modul rău sau urât, într-un mod benefic pentru ea. Deci și-a păstrat, așa că am păstrat comportamentul de atunci. Eu așa o percep, da. Da. Bun. Cine mai are? Gata. Acum curățăm cordoanele cu ei toți. Cred că... A trimis și informații, da. Foarte bine, am înțeles. Cu soțul, dacă vrei să ne... Așa. Și surorile, da, mai are. Nu, am spus, surorile și fratele sunt karmici, dar îs pe completare așa, acum. Da. Tot așa, o viață în care tot surori au fost, da, adică toți frații au fost, dar, cum să spun, aș zice cam fiecare cu durerea lui, cam fiecare cu turta lui în viața respectivă. Nici aici nu percep o oarecare îmbrățișare prea multă între ei. Cel puțin în subtil e cam fiecare cu amăsii. Da. Partea lor. Soțul pare că e serios, dar e de fapt
parcă zâmbește așa pe sub mustăți, îmi vine să zic. Parcă Ascunde ceva, nu e vorba. sau e zeflemist, sau ce vrei să zici? Nici zeflemist. E ca și când stă ce stă, zâmbește. Stă serios ce stă, zâmbește. Parcă nu o iau În serios ce... Parcă nu ia în serios de fiecare dată, adică ceva de genul, da, bine, acum spui una, în secunda 2 spui alta, în secunda 3 spui alta, dar nu-l percep un om rău. E tolerant, da, față de ea, chiar dacă o vede așa cum e. Pare el miștocar, dar în realitate nu e atât de miștocar, aș zice mai degrabă că face haz de necaz de propria persoană sau de situație, ca să depășească mai ușor situația. Are o rațiune blajină, îmi spune spiritul meu. Deci, deși pare dur, are o rațiune blajină. E ușor de manipulat dacă știi cum să-l iei. Așa. Da, tăiat. Transgenerațional. Transgenerațional. O să ne uităm la părinți care au murit, iată, într-un mod neplăcut. Distanți. Îi percep părinții distanți cu ea. Orică au avut servici când a fost ea mică, orică n-au stat foarte mult sau... Și dacă au stat în preajma ei, n-au fost atât de afectivi cu ea, pe cât se aștepta ea, dar oricum tot aud chestie de distanți și iar ei se îndepărtează și se apropie, se îndepărtează și se apropie. E ca și când mama a vrut să pârască ceva. La fel, o văd că nu vorbește, cum să spun, parcă nu e clară în vorbire. Parcă nu e... Încă e furioasă. Încă e somnoroasă. Parcă nu s-a odihnit. Trebuie să mai doarmă. Trebuie să mai odihnească. Trebuie să se mai relaxeze. Trebuie să se mai... refacă. Nu refacă. Ca și când toată viața a fost foarte congestionată, parcă toată viața a trăit cu frică. Și acum trebuie să se mai relaxeze, trebuie să se odihnească. E ca și când ea tot timpul a fost în gardă. Ca și când ea tot timpul s-a ferit de ceva, s-a păzit de ceva. Așa. Da. Tatăl. Ai zis că a fost coincidență și la el, că a murit... Nu, la el n-a fost coincidență, la el până atunci ar trebui să fie. Da, ai zis că dacă n-ar fi murit de mașină, ar fi murit de tren, dar tot accident din ăsta avea. Și a zis că în ultima clipă, ceva de genul, partea lui subliminală spune că și-a ales mașina. Și-a ales o moarte mai demnă. Nu că cealaltă n-ar fi fost demnă, că cealaltă zice că ar fi fost și mai interesantă, dar totuși mi-arată circumstanțele și cu siguranță e vorba de familie, deci asta a fost cea mai demnă. Oare a ales el? A ales el cu spiritul lui acest mod? Să-și pună familia în suferință? Conform contractelor? Și conform contractelor, spune. Și a trebuit, adică a fost nevoit să închidă în acest fel, da? Experiența asta, probabil. N-a avut încotro. El spune exact așa, toți trebuie să murim de ceva. N-am văzut niciunul să moară de fericire. Zice, arată-mi tu mie unul care moare de fericire pe pământ. Valentina vrea să-și ia rămas bun de la ei pentru că n-a apucat nici să-i vadă, nici să vorbească cu ei. S-ar fi îngreunat situația, spune mama ei, dacă și-ar fi luat rămas bun de la ei. Cel mai ok pentru ea a fost să fie pus în fața faptului împlinit. Bun. Să curețe cordoanele cu ei și să le dea informațiile, printre care și să se deconecteze de tot ce este pământesc, lumesc, tot ce a trăit, ca să poată fi liberi și fericiți în continuare și să-și recupereze puterea, să caute în sufletul lor valorile toate.
Tatăl încarnat. A, da. Mhm. A, da, că a murit de mult tatăl, da. Nici mama nu se mai stea prea mult din ce Bun, să primească se informația. Aha. Și să se elibereze de tot trecutul lor, să înceapă experiență nouă, cu puterea toată, alături de sufletul și spiritul lor, să nu mai fie păcăliți, să fie atenți la ce se întâmplă cu lumile nevăzute și tot ce mai știe Valentina să le transmită și lor, să-i ajute să înțeleagă realitatea în care trăiesc. Să curețe cordoanele, să taie și să deconecteze de tot transgenerațional, să nu mai trimită griji, nemulțumiri, energie lor, decât iubire și acceptare. Îi eliberează, îi acceptă, se eliberează și se acceptă și ea în continuare, să lucreze pentru ea, pentru beneficiul ei. Așa, hai să vedem. Da, tăia cordoanele, dar am auzit ceva de genul că o să-i fie copil. Deci cu siguranță se încarnează pe lângă el. Probabil o să-i fie într-adevăr De cine copil. zici? De tatăl ei sau de mamă? Mama o să-i fie copil tatălui, soțului. A, se reîncarnează împreună ei, adică El e încarnat deja. el e Dar încarnat, ea probabil o o să fi vină ca și căsătorit. copilul lui, da, o Corect. căsătorit tânăr și ea vine, am înțeles, da, va veni copilul lui. Mhm. Nu Prin- e așa tânăr. din Prin ce țară e? văd. Uite-te, Maria, sau întreabă în ce țară este. America. Ia uzi ce viață. Și-au ales în America zilelor noastre. Să fie atenți acolo. Câte informații am avea noi de aflat acum, dar nu mai avem timp. Hai să mergem după ce au curățat și s-au deconectat, Da. să chemăm spiritul Valentinei. Valentina, roagă-te, rog, să te atingă, să-l percepi, să-l simți, că dorește acum să rămâi în colaborare pentru totdeauna cu spiritul tău, să nu mai suferi, să nu mai te rătăcești și să aveți grijă unul de altul. Este partea ta, este puterea ta, este supremul tău cu experiențele tale. Spune-i, te rog, să te atingă pe undeva pe corp ca să-l percepi și spune-le dacă îl simți. Dacă nu-l simți, nu e nicio problemă, mergem mai departe. Dar este un exercițiu prin care voi să vă redobândiți încrederea în voi, iubirea, pentru că e singurul care te iubește cu adevărat și îți vrea Pe binele. Pe gât Uh-huh. Da, a luat-o de gât, probabil. și la piciorul drept. Pe mai multe locuri. Cum ai simțit, Valentina? Ca o adiere. Ca o adiere. Foarte bine. Acum hai să facem conexiunea cu energia pură a Pământului, Valentina. Să-ți imaginezi din centrul tălpilor tale două fascicule de energie pură, curată. Acum că ți-ai recuperat energia ta, puterea ta, te conectezi cu iubire și recunoștință cu energia pură a Pământului, de unde te încarci cu putere, cu stabilitate, cu încredere în tine, până în centrul capului ești un culoar de lumină din care se umplu toate celulele tale, tot corpul tău, toate câmpurile tale, până în creștet și simți această putere și frecvență, conexiune cu Pământul și mulțumești pentru susținerea tuturor experiențe, în toate experiențele, pentru hrana oferită și așa, magnetism și așa mai departe. Și acum un alt fascicul de energie din creștetul capului tău se răsfrânge și caută frecvența sursei pure și conștiinței universale, de unde tu ai plecat, Valentina, ca scânteie în experiențele tale și te-ai întrupat și ai traversat multe frecvențe și multe experimente și te conectezi, cauți matricea ta originală, le recuperezi și te întorci înapoi în corpul tău cu toate aceste valori
Activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină, pentru că era dezechilibrată, alegi să fii feminină, să fii creatoare, să fii frumoasă, să fii delicată, să fii armonioasă. Da, ai nevoie și de masculin și de feminin în egală măsură. Și hai să integrezi cele trei părți, suflet, spirit, minte. Acum, pentru totdeauna, Valentina, doresc să te integrezi astfel încât să ai claritate, să ai putere, să ai tot ceea ce tu ai nevoie. Simțurile dezvoltate, calități, capacitățile tale, ți le-ai recuperat și le accepti cu toată ființa ta, în tot corpul tău, să-și recapete locul pe care l-au avut dintotdeauna de când ai plecat din sursă până când au început să tragă toți de tine ca să te rătăcească. Acum te-ai recuperat, ți le-ai readunat și o să le folosești în favoarea ta și a familiei tale cu iubire supremă. Unde s-au integrat cele trei părți, dacă s-au integrat? În inimă. Foarte bine. Acum, aș mai uita un pic pe subiecte. Oricum a început să-i curețe casa deja. Asta Și închide vreau. 2 portaluri. Și foarte multă tristețe îi curăță din casă. Tristețe, dezamăgire și frică impregnată în pereți și în podea. Super. Să adune tot din toate obiectele ei, din pereți, din spațiu, de peste tot, să mulțumească tuturor pentru posibilitatea de a locui acolo, proprietarilor Și mașina îi curăță. și mașina. Și asta mă uitam că era la țară, în România, casa și grădina. Să mai mă uit aici. Este cineva în casa aia, din ce percep. În casa de ei din România? Zici? Sau în Nu, casa în nici care nu. ea? Nu, asta a curățat. locuiește? Mă refer în România. Mhm. De acolo percep mișculație. La care casă se referă? Valentina, locuiește cineva în casa ta din România? Da, da. Ok. Soțul și băiatul. Soțul și băiatul. Stai mă că știam, dar am uitat. Mă tot uit peste alte puncte și mi-a sărit. Da, soțul și cei doi copii locuiesc în România, uite. Vrea să curețe casa, băiatul, soțul și băiatul. Un teren la țară și mașina de la țară. Mașina ta sau cea de la țară? Că n-am înțeles aici. Mașina e a mea și este un teren la țară. Un teren la țară în România și mașina ta e tot în România. Da, da, da. Acolo n-ai mașină. Nu. curățat, Culmea e ok. că deși este folosită mașina corect, Da? i-a curățat-o. Mai suav, de aia curățat-o. În schimb, în casă, nu-i curăță decât prea puțin pe unde merge ea. Ea vine rar, probabil, pe acolo. Terenul de la țară, da? Din România? E cu soț parte, corect? Da. Nu-i curăță decât jumate. Cu ce e? Cu soțul? Da. Mhm. Curăță partea ei? Mhm. Bun. Mai am uitat un punct. Are la ochi două pete sau puncte albe de grăsime. Vrea să-i transmită ceva? E magazinat ceva acolo? E de la colesterol sau e absolut întâmplător? Nu e de la colesterol. În cazul ei de față e de la refuz. Foarte mult refuz de jur împrejurul ochilor Ai zis tu ei. ceva că vede într-un fel, da. Refuză să vadă, refuză să... Da, refuză foarte în mult, general. Exact, foarte mult. Și un proiect, dacă îi vine nou, tot îi găsește foarte multe defecte și refuză și amână. Îndoielile foarte mult. ei, nesiguranța ei pe care le aveau, să înțelege foarte bine. Dacă radiestezia este benefică. 98%. 91%. Și 8%. 98%, olele Da. ei. Bine.
S-au dizolvat și alea, am văzut și cu Reiki. Gata, cam asta este. Continuăm cu robinetul abundenței. Picură, dar nu picură, nu curge așa cum ar trebui, pentru că nu face ce îi place, face de nevoie. A Nu-și fost ascultă constrânsă dorințele, de da, atâtea corect. programe. Deci Acum în o momentul să în se care elibereze. o face ce îi place cu adevărat, în momentul ăla va vedea și la financiar. De dilatat, e destul de dilatat tubul prin care curge, doar că refuză, că face din obligație cum ar veni ceea ce face. O să înțeleagă ea, deja de când lucrează la radiestezie s-a schimbat, zice că a simțit deja schimbări, așa că este hotărâtă să lucreze pentru ea ca să poată ajuta și pe alții. Dar și aici lucrează foarte frumos și înțelege foarte bine lucrurile. E receptivă. Mhm. Foarte bine. Ia spune-ne, Valentina, te-ai regăsit în descrierea Amaliei cu soțul, cu copiii, cu astea? Toate? Foarte mult. 100%. Ai perceput ceva când s-a lucrat? Da, în corp, în special în zona abdomenului, foarte multă mișcare și acum dintr-o dată s-a făcut liniște. Înseamnă că s-a terminat de reașezat, de ieșit ce a ieșit, la mâini, la coloană, la... Mâinile și picioarele le aveam înțepenite când am început și acum totul sunt ușoară. Foarte bine, Valentina. 12 zile metabolizare. Da. Bun. Și acceptul de publicare, dacă ne-l dai și pe urmă... Da. Mulțumim. Dacă mai ai întrebări sau nelămuriri, Valentina, eu am căutat să ating toate punctele, așa. Nu am înțeles dacă pentru pierderile acelea urinare care era cauza. Constrângerile, astea, cum îi spune Ioana, uterului. Ai spus că erau acolo niște contracții, nu? Corect. Da. Că s-a lucrat, da, păi a vorbit mult pe tema asta, o să reasculți, Valentina. Au făcut experimente pe tine. Da. Și ți-a folosit energia sexuală, care e vitală și foarte puternică pentru ei, și s-a lucrat acolo, te-au forțat și s-a simțit și în plan fizic. Ok. Copiii cu care lucrez acum, îi cunosc? Am mai fost... Sunt karmici și cu ei? Cei doi copii? Nu, n-am perceput. Nu, n-am perceput și oricum nu. Cred că e vorba de o ocazie așa întâmplătoare, adică pur și simplu, dacă nu i-a perceput. Nu. Una la mână, nu i-am perceput, nu au venit, nici acum n-au venit, că ai vorbit despre ei. Mi-a făcut imediat legătura cu bunica lor. Au legătură cu bunica lor mai degrabă, sau cum? Ea are legătură cu bunica lor și așa s-au întâlnit și în viață. Ea a ajuns acolo pentru că avea karmă cu bunica lor. Copiii n-au nicio legătură cu ea. A fost un motiv ca să o să atragă de bunica. S-a înțeles. Bun, Amalia. Nici cu părinții? Nici cu părinții copiilor, celor doi copii? Nu. Nici cu ei. Doar pentru bunica ai ajuns acolo, iată, Valentina. Se cunoaște. Ai înțeles? Da. Nu știu ce ai zis înainte. Am zis că se cunoaște. Da? Da, pentru mine, da. Da, bun. Foarte bine că ai înțeles. Încheiem aici, vă deconectați de toți și de toate.